Faceți bine, ați revenit din nou pe canalul meu după, cred că iarăși au trecut vreo 2-3 luni de când nu am mai filmat și chiar mi s-a făcut dor așa să mai filmez ceva, să mai fac și eu câte un vlog, măcar așa la distanță de 2-3 luni. Nu glumesc, dragii mei, chiar nu mi-am dorit să fac așa o pauză mare pentru că am fost așa pur și simplu preocupați cu treburile noastre zilnice, da, servici, casă, copii și așa mai departe și am uitat pur și simplu să mai pun mâna pe cameră ca să mai fac câte un vlog, așa, ca să mai filmez, să mai vedeți ce mai facem, cum suntem. Da, deci suntem bine, dragii mei. Am tot avut așa momente în care, nu știu, probabil că la toată lumea se întâmplă același lucru. Am avut momente în care nu ne-am simțit chiar foarte bine, nu știu, probabil că și oboseala din ultimul timp ne-a cam copleșit așa răcelile pe care le-am avut, nu știu, ne-a trebuit așa o perioadă lungă, ca să zic, să ne putem reveni din starea asta de moleșeală, din lenevială, din nu știu cum să-i mai zic, dar sincer să fiu, chiar cred că astea au fost singurele motive pentru care nu am mai pus mâna pe cameră. Știu că ne mai urmăriți și că ați așteptat cu sufletul la gură ceva despre noi, vești, amănunte și așa mai departe, dar na, îmi pare rău. Și chiar îmi pare rău că nu am mai postat așa câte un mesaj pentru voi să vă spun ce și cum ce mai facem, dar pur și simplu, nu știu, cred că fără să vreau, am hotărât așa să fac o pauză pentru a mă elibera eu de niște sentimente negative, nu știu, pentru că în ultimul timp am tot adunat ceva sentimente negative, ceva stări sufletești negative și am încercat așa să mă vindec de aceste stări, să fac ceva ca să trec peste. Sunt sigură că sunt foarte multe persoane care se confruntă cu aceste stări, nu? Pentru că, da, problemele nu sunt puține și tot timpul se ivește câte ceva care să îți pun așa piedici să faci ceva sau să continui cu ceva. Dar să știți că eu sunt o persoană care nu se lasă așa ușor și care, cu toate că trece prin anumite chestii nu chiar foarte plăcute, dar persoana aceasta pe care o vedeți nu se lasă. Deci ea este o luptătoare, indiferent de orice luptă și se ține așa cu dinții ca să meargă înainte. Și să știți că chiar nu mi-a fost ușor. Am avut așa perioade și perioade, nu, deci am avut perioade în care pur și simplu nu mai știam încotro să o iau, nu mai știam încotro sau ce să fac mai departe, sau dacă fac bine, sau dacă mai are sens să mai fac ceva și așa mai departe, nu știu. Deci cred că vă dați seama că cam astea ar fi fost motivele reale pentru care nu am mai pus mâna pe cameră. Dar v-am spus, ceva îmi spune așa aici, în sufletelul meu, că eu trebuie să merg mai departe, să continui cu ceea ce îmi place, pentru că ăsta este un lucru pe care eu l-am făcut dintotdeauna cu foarte multă dragoste. Am depus mereu pasiune și m-am bucurat de fiecare moment, de fiecare mesaje pe care le-am primit de la voi, de fiecare încurajare, de fiecare nu știu, de fiecare bucurie pe care mi-ați trimis-o voi prin intermediul gândurilor. Și v-am spus că eu am așa o legătură, cred că spirituală, mă încarc cu energii pozitive, dar chiar și cu cele negative, fără să vreau. Pentru că
Așa sunt eu, senzorială. Da, dragii mei, deci eu sper ca această urâtă perioada mea să fie deja trecută și să pot să avansez cu ceea ce vreau eu și cu ceea ce îmi place. Oricum, astăzi este o zi foarte posomorâtă. De obicei, eu când filmez în zilele cele mai urâte, cele mai posomorâte, cele mai întunecoase, ca să zic așa, din punct de vedere meteorologic, pentru că zilele astea a tot plouat, a fost urât. Practic, nu avem vară, avem o vreme foarte capricioasă și probabil că și vremea dă această stare de, nu știu, de melancolie, de nehotărâre, de poate că și de plictiseală, nu știu, în fine. Dar vreau neapărat astăzi să filmez, să fac un vlog și să vă mai povestesc așa în detaliu ce am mai făcut noi, ce am mai făcut copiii, cum sunt și bineînțeles multe altele. Așa că eu personal cred că am fost și foarte ocupată cu munca mea, pentru că am tot lucrat în ultimul timp și am avut foarte puține zile libere. S-a întâmplat că trebuia să merg mai des la muncă pentru că lipseau persoane și trebuia să merg să le țin locul. Și cred că asta a fost un motiv pentru care nu am mai filmat, pentru că am fost așa obosită, nu știu, am fost poate că și stresată din privința muncii, dar da, nu pot să zic că a fost rău, adică na. Muncă, știți cum e. La muncă e ca la muncă. Și copiii mi-au fost tot așa răciți în ultimul timp. Probabil că vremea asta care e așa nehotărâtă, că ba astăzi este frig, ba... Probabil că și din cauza vremii, că este o vreme foarte capricioasă, nehotărâtă, nu vrea pur și simplu să vină vara și mi-e așa o vreme că nu știi cu ce să te îmbraci, nu știi cum să... Adică nu știi unde să mergi pentru că se întâmplă să plouă și cam asta a fost la noi, știi? Iubi, ca de obicei, el continuă cu școala lui, acum face practică la o firmă, unde trebuie să învețe ce și cum, na, în legătură cu munca lui, care na, va trebui să, mai târziu va trebui să lucreze în domeniul ăsta. Lui îi place, adică el este chiar foarte încântat de ceea ce face, doar că a fost și sunt momente în care i-a fost foarte greu, pentru că nu e o meserie tocmai ușoară și... De cele mai multe ori așa simți nevoia că trebuie să renunțe și să pur și simplu se angajeze undeva așa în domeniul în care a lucrat el dinainte de a începe școala. Școala asta, dacă a început-o, trebuie să o termine și oricum el a învățat foarte multe de când a început să meargă pe acest drum. Da, doar că îi mai trebuie un pic de răbdare până termine și apoi o să-și găsească și el ceva de lucru în domeniu, o să fie mai bine plătit, o să fie mai bine pentru el, pentru că nu o să trebuiască să mai muncească așa din punct de vedere fizic, da? O să muncească mai mult cu capul și asta o să îl avantajeze pe el în cele din urmă. Bia a terminat și ea școala. Mai are vreo săptămână și are cum ar veni balul de absolvire. Nu mi-e să cred că a terminat școala. Noi când am venit aici în Germania era foarte micuță, avea 10 ani, cam de vârsta lui Andrei, așa. Și pentru că am cât de micuță era așa și era speriată de tot ceea ce trebuia să învețe, de, nu, vă dați seama că nu doar pentru ea a fost totul nou, pentru noi și pentru noi, dar a terminat, în sfârșit a terminat școala și acum o să meargă mai departe la un Ausbildung. Deja am făcut contractul cu un restaurant. Bianca o să lucreze în domeniul restaurantului, hotelier, restaurant,
ceva de genul, o să se ocupe cu organizarea restaurantului, mai departe cu organizarea hotelului, cu amănunte de genul, ceea ce ține de hotel-restaurant. Și bineînțeles că o să aibă de-a face cu foarte multe hârțogoraie și na, chestii de birou. Dar oricum, mai durează până va termina. Are 3 ani de școală în care ea va trebui să facă și practică și școală. Și va fi plătită. Pentru ea asta este un plus, pentru că va primi bani în fiecare lună de la restaurantul respectiv unde va lucra. Și va putea să facă și ea ceva mai departe. Iar Andrei va trece și el în clasa a patra din septembrie. Este un pic cam puturoșel așa la învățătură. Nu prea îi place lui să învețe germana, nu știu de ce nu prea îi place, dar trebuie, pentru că trăim aici, trebuie să învețe și această limbă, nu? În schimb, la matematică este foarte, foarte deștept. Deci îi place matematica foarte mult. Socotește foarte repede, adică face totul așa dintr-o clipită. Doar că este leneș. Când e vorba să facă teme, își găsește de lucru, își găsește alte preocupări și durează o eternitate până își termină temele. Trebuie să stăm lângă el așa, să insistăm ca să-și termine temele. Dar încet, încet vom trece și peste faptul ăsta. Va înțelege și el că trebuie să fie acolo la școală cu capul, să fie atent și să facă ceea ce îi se spune și eu am crede că o să fie bine și la Andrei. În privința sănătății, la Andrei acum urmează un tratament injectabil. Sunt acele injecții care sunt introduse într-un dispozitiv și se pot aplica așa, cum să vă zic eu, adică chiar și Andrei poate să facă această injecție, da, cum vă spuneam, cu ajutorul acestui dispozitiv, dar bineînțeles că nu își face el, facem noi această injecție. Da, și tratamentul acesta îl ajută pe Andrei mult mai profund ce ține de artrita lui. Efectele sunt benefice. Adică se poate observa că așa fizic lui îi merge mai bine, parcă nu mai are așa probleme cu mobilitatea, deci se poate mișca mult mai lejer, aleargă și el ca toți copiii normal, își poate trăi viața, ca zic așa, în mod normal. Dar acum nu știm nici noi cât o să mai fie nevoie să facă aceste injecții. Poate că tot anul acesta și de la anul să zicem că această artrită va dispărea. Dar, na, cum vă ziceam, durează. Toate durează și trebuie să avem răbdare. Și cam atât, nu? Ce aș putea să vă mai spun? Animăluțele sunt bine. Toți calilii, după cum le știți și voi, sunt aici tot timpul cu noi. Tosca este un pic mai bătrânioară, se mișcă mai greu. În schimb, are poftă de mâncare, are regimul ei alimentar, deci nu ne facem probleme, doar că e mai înceată așa, nu prea poate ea să mai sară așa, să alerge ca înainte, obosește foarte repede, dar na, să înțelegem pentru că este bătrânioară. Dar avem grijă de ea în așa fel încât să-i fie bine. Lily a căzut și ea într-o zi s-a lovit la picioruș. A șchiopătat o perioadă mai șchiopătă, dar n-are nimic la picior. Doar că, na, e și ea o pisică zăpăcită care îi place să joace mult. Dar o să fie bine.
Astăzi vreau doar așa să fac o curățenie. O să vă mai arăt prin casă ce am mai schimbat, că voi știți că eu mereu schimb, că nu am liniște în privința asta. Îmi place să modific, să schimb, ca să mă încarc așa eu cu energie pozitivă și cu sentimentul ăla de nou, știți, de ceva așa diferit. Și, nu știu, astăzi vreau să fac și ceva de mâncare, ceva să gătesc, dar nu știu ce. O să văd pe parcurs. Așa că, dragii mei, vă mulțumesc din suflet că m-ați ascultat și că ne-ați urmărit, în ciuda faptului că nu am mai filmat și așa, ne-ați urmărit în continuare și că ne-ați fost alături de fiecare dată. Noi știm că sunteți acolo pentru noi și că aveți gânduri bune pentru noi. Deci, cam astea au fost cele spuse. Și, bineînțeles, să trecem mai departe la treburi casnice. Na, ce face o toscană? Ce face o toscană? Da. Apă, pat. Și acum se întinde, ne? Ziceam de tine că ești o bătrânioară tu. Te-ai îmbătrânit și tu. A? Nu te iartă timpul nici pe tine. Așa e, mami? Așa e tu. Ia, uitați, aici are o pată la, aici la frunte. Roz, pentru că ieri am făcut baie și am pupat-o. Și a rămas pata aia roz acolo. De acum tura următoare, nu? O să dispară pata aia roz când o să te spăl. Da? Da? Chiar și așa, bătrânioara, tot sunt sprintenă și tot sar așa ca o minge când mă apucă. Ei, nu. Da, da. Am și tuns-o, că avea o blană, Doamne, tot era încălcită ea. Și cealaltă, Lilușca, nu știu unde este. Lili? Lili? E în balcon, poate. În fine. Bun, dragii mei, ia uitați. Deci, după cum vă puteți da seama, în prima fază, acel galben nebun a dispărut. Eu l-am făcut dispărut pentru că nu-l mai suportam. A fost frumos o perioadă, l-am acceptat, dar era prea mult galben și la un moment dat parcă mă obosea, știți? Și într-o zi așa, ca de obicei cum sunt eu, nebunatică, m-am hotărât să îl fac alb, dar am păstrat baghetele, acele albastre, și am pus în mijloc acest tablou pitoresc care îmi place mie foarte mult. După cum puteți observați, în prim plan avem și canapeaua care este desfăcută și avem acolo o saltea. Oare de ce? Probabil că v-ați dat seama. Am decis să dormim aici. Ăsta este locul nostru unde dormim momentan, pentru că camera noastră am cedat-o Biancăi. Și da, am revenit din nou la poziția de dinainte, știți, când copiii aveau camerele lor, iar noi dormeam pe canapea. Și nu avem ce să facem. Copiii au crescut, au nevoie de intimitatea lor. Bineînțeles că avem și noi nevoie de intimitatea noastră, dar lucrăm la asta să găsim un apartament cu 4 camere și poate că cât de curând acest lucru se va întâmpla, o să avem și noi parte de acest lucru, să avem și camera noastră, dar na, mai așteptăm. Cum ne iese norocul? Până atunci ne vom sacrifica intimitatea și vom dormi aici, pe această canapea. Nu se doarme rău, se doarme chiar foarte bine. Ia uitați, apropo, vremea este foarte, foarte urâtă, întunecoasă. Da? Deci, ca de obicei, la noi în Germania, vremea este cam așa. Aici, în balcon, am mutat măsuța mai la margine și am pus scaunele așa, ca senzația aia de terasă, știi, când mergi la mare și stai la terasă, așa am vrut și noi să avem sentimentul ăsta. Plântuțe, plântișoare, plântuțe avem ceva acolo, floricele, roșii nu mai am, că n-am mai pus, am în schimb acolo niște cimbru, mai niște ceapă, cutii de ceapă, busuioc o să-mi iasă și acolo în grădina mea.
avem pătrunjel, da, și niște brăduți. Iar acolo în spate avem niște plante care le-am adus, care le-am adus din casă, le-am adus acolo. Da, și cum vă ziceam, cam da, asta este treaba. Am schimbat aici sufragerea, am adus pianul înapoi în locul ăsta și comoda am dus-o acolo în estimer, o să vă arăt imediat. Am lăsat intenționat așa canapeaua ca să o vedeți cum arată desfăcută. Deci este o canapea enormă. În cap aici cred că 8 persoane de lat așa, sau poate chiar 10. Deci dormim chiar foarte bine. La început ni s-a părut așa un pic ciudat, nu știu, nu prea eram noi învățați așa cu tare, dar în timp ne-am învățat și chiar este ok. Avem acest top care îl punem mereu pe aici așa pe saltea, pe canapea, ca să protejăm, bineînțeles, și când strângem patul, topul îl aruncăm aici în lada asta. Da, asta o să vedeți mai îndată când o să mă apuc eu de treabă de curățenie. Aici a rămas la fel, deci mare lucru nu am făcut decât mișcarea asta cu comoda și cu pianul. Aici în estimărul, masa, am păstrat-o așa și am pus acest covoraș, am pus-o sub masă, pentru că cred că aici se potrivește de fapt, sub această masă. Este prea micuț ca să îl las acolo la canapea. Acolo ne trebuie altceva, nu știu, mă mai gândesc încă ce și cum. Iar cu moda asta albastră, îmi place foarte mult cum vine aici. Pare așa un peisaj rupt din pozele alea italienești. Gen perioada anilor 50, ca să zic așa. Nu știu, îmi place foarte mult cum arată. Da, aici am păstrat câteva plântuțe care sunt așa mai frumușele. Lampa care de aia nu mă pot desprinde și nici nu mă voi desprinde niciodată, îmi place prea mult. Avem niște cărți de bucate, rețete. Avem aici foarte multe aloie, deci unghii vechi cu aloie, uitați-o cât e de frumoasă. Da? S-a îmbogățit așa în ultimul timp cu aloie. O vază veche și acolo un ceas care ăsta l-am primit de la cineva și să știți că l-a reparat Andrei. El l-a făcut să învârtă așa. Asta este o lumânărică. No, și aici la geam avem acest copăcel, copăcel albanilor, dar este un copăcel albanilor, dar Andrei a umblat la pământ, i-a scos rădăcina afară și trebuie să-l pun în alt ghivei. Și asta am primit-o de la prietena mea. Este un colțișor așa feng shui, ca să zic, de aducător de energie pozitivă. Aici avem măscuțele, ăsta l-am lăsat. Aici avem petoschi și acesta este colțișorul meu. Am cumpărat această măsuță de machiaj la 30 de euro de la cineva și am hotărât să o punem aici momentan până vom găsi apartamentul acela cu 4 camere. După care, bineînțeles, va merge în camera noastră măsuța asta de machiaj. Iar aici avem o lădiță care și asta nu știu dacă îi stă bine aici, dar în fine am lăsat-o deocamdată aici pentru că nu am unde să o mai pun. Aici avem niște tabloașe cu, cred că este Marea Mediterană sau, nu știu, în Grecia undeva. Marea Adriatică, Marea Mediterană, nici nu mai știu. Dar îmi plac așa foarte mult că sunt solare, sunt niște tablouri solare, luminoase. Iar aici, bineînțeles, avem camera biei, deci eu nu pot să intru să vă arăt, pentru că, na, acolo este bia, îi respect intimitatea, doar dacă vrea ea să ne arate, după ce își va face curățenie, bineînțeles, să ne arate cam cum arată, cum se prezintă camera ei. Da, este frumușică cum și-a aranjat-o așa. Și, bineînțeles, acolo avem camera lui Andrei, care o să vă arăt imediat. Ia, uitați-mă și pe mine. Apropo, eu am început vlogul acesta, dar nu v-am spus
Motivele pentru care eu m-am făcut blondă din nou, da? Am zis că nu mai fac, știți că v-am mai spus ultima dată că gata, renunț la blond, voi rămâne așa, culoarea aceea, culoarea părului meu, dar nu m-am putut abține și m-am refăcut blond așa. Încă nu este blondul ăla care chiar îmi place mie, aș fi preferat așa un pic mai perlat, mai spre alb, dar o să vină asta în timp. Am foarte mare grijă de el ca să nu-l ard, să știți, deci chiar folosesc produse bune, de calitate și nu foarte insistent așa ca să-l distrug, pentru că îmi doresc să las să crească. La un moment dat vroiam să-l tund așa mai scurtuleț și să-mi fac așa niște bucle gen a la Marilyn Monroe, dar cred că o să las așa să crească, pentru că mie îmi place părul lung, să pot să-l prind în coadă. Și la kilograme, să știți că nu am slăbit și nici nu m-am îngrășat, sunt la aceleași kilograme. Și acest fapt mă chinuie și mă face așa un pic tristă că nu reușesc să slăbesc. Am tot încercat să mănânc sănătos, dar na, să zicem că cândva, cândva o să slăbesc. Nu? Nu știu, o vedea. Lucrez încă la faptul ăsta că trebuie să slăbesc. Și părul, da, părul mi-a crescut destul de mult. Ia să vin mai aproape să vedeți și voi. Nu știu cum să arăt. Așa. Da. E frumos. De obicei, oglinda arată persoana mai grasă, așa, mai umflată. Eu nu sunt chiar așa umflată, să știți. Bine, că trebuie să-mi vină și perioada și probabil că de aceea sunt așa umflățică, dar după ce îmi trece, mă desumflu, efectiv mă desumflu. Și zici că cumva 10 kg le dau așa jos dintr-o dată, dintr-un foc. Dar nici rău nu-mi pare, adică chilele astea, adică cum arăt acum, în momentul de față, nu cred că arăt chiar foarte grasă, nu? Ce ziceți? În fine. Da, avem aici întuneric la Andrei, pentru că nu am reușit să intru la el în cameră să fac curat. Urmează. Aici avem patul care l-am făcut înapoi dublu. Pat supraetajat. Acolo avem măsuța lui Andrei. Luminițele, că nu, este băiat și îi place să aibă luminițe, televizorul, comoda, jucăriile, deci nu. Avem așa și aici un dulăper care l-am căpătat de la cineva, unde își poate să poate el să-și ție chestiile lui, jucăriile. Da, arată frumos. Deci camera lui Andrei chiar arată bine și are destul spațiu acum să se manifeste. Da? Avem și cărticele de citit. Ne-am apucat de citit, bineînțeles, pentru că Andrei trebuie să învețe să citească ca lumea și ca atât. Aici avem pe hol... Tăți așa să aprind becul, nu? Pentru că e foarte întuneric. Aici sus avem și noi chestiile noastre de călcat. Da? Am trei fieruri de călcat sau trei, da, trei fieruri de călcat și un un damp din asta, cum îi zice, care scoate abori cu uleiurile esențiale. Ăla îl păstrez pentru iarnă când e aerul așa foarte uscat. Aici avem zona de medicamente, da? Și aici tot zona mea în care îmi țin eu chestiile ce le mai am. Și aici avem coșulețul în care ținem piesele de la Dyson, de la aspirator, ca să-mi fie mie mai ușor. Și cam atât. Deci, mare lucru nu este că am schimbat, dar tot am schimbat ceva, da? Îmi place foarte mult cum se vede de aici. E așa pitoresc. Cu albastrul ăsta, nu? Și acum o să mă apuc de strâns aici, să fac curat un pic. Nu e că o să fac 5,
Nu e că o să fac cine știe ce curățenie, pentru că eu tot am făcut curat și doar așa foarte puțin o să întrețin curățenia. Da, deci acum filmez în altă zi, pentru că atunci nu am mai reușit eu să filmez. În fine. Și vreau să vă arăt cum îmi aranjez eu canapeaua. Îmi pun aceste păturele care îmi plac foarte mult, sunt rezistente și protejează cel puțin. Apoi aspir. Deci cam asta fac în fiecare zi, pentru că la mine, dacă nu aspir, în fiecare zi se întâmplă să am o grămadă de păr pe jos, praf, scame și așa mai departe. Suntem mulți, suntem 6 suflete în această casă și bineînțeles că se face mizerie, deci n-ai cum, trebuie în fiecare zi să întrețin curățenia. Și pe urmă o să șterg un pic praful. Deci vreau să vă arăt că după ce îmi aranjez frumos canapeaua, îmi spreiez cu acest minunat spray, parfum de canapele pe care l-am cumpărat de la Reve. O să vi-l arăt eu într-un alt vlog, pentru că pur și simplu am uitat să vi-l prezint, dar miroase extraordinară și miroase așa curățenia, fresh. După cum vă ziceam, șterg praful, pentru că, na, se adună praf, scame de la o zi la alta. Nu fac cine știe ce, pentru că v-am zis, curățenia aia importantă o fac la o dată la lună, să zic așa, când îmi curăț foarte, foarte bine suprafețele și mai scap din lucruri care nu am nevoie sau mai modific în casă. Ați văzut că eu modific mai tot timpul și aspir acum. Pur și simplu aspir. Apoi o să dau rapid cu mopul umezit așa și cu un pic de sulțimea aceea pentru spălat podelele, așa ca să-mi prospătesc, pentru că ieri am făcut curățenie, iar astăzi am vrut așa să-mi prospătesc un pic aerul. Și pe urmă o să vă duc în bucătărie, pentru că vreau să mă apuc să fac o ciorbă de sfeclă, un borș de sfeclă. Astăzi vom mânca borș, pentru că mai târziu suntem invitați la Bia la școală, are balul de sfârșit de școală, deci cum ar veni, termină școala Bia și aici, în Germania, se face un Abschluss, un Abschieden, adică rămas bun și bineînțeles că Bia va merge mai departe la o altă școală. Da. Deci, o să mergem mai îndată în bucătărie. Deci aici vă arătam că am pus și această pufoșenie pe care am comandat-o de pe Temu. Acum mi aranjez perdelele frumos, deschid un pic ușa la balcon ca să aerisească și cam atât. Dragii mei, vreau să vă povestesc ceva. Am făcut o colaborare cu Temu. Gen, mi-au propus să comand niște produse gratis și să le prezint, să fac o reclamă. Așa că am comandat în valoare de 130 de euro niște produse pe care o să vi le arăt în următorul video. O să fac un unboxing și o să aflați despre ce este vorba. O să vă arăt cum funcționează toate produsele, dar să știți că îs faine și m-am bucurat foarte mult că Temu m-a ales și pe mine să le prezint produse care, apropo, sunt foarte faine. Ia uitați, aici am câteva produse, deci nu am foarte multe, pentru că mi-am ales ceva mai scumpel, așa, dacă tot am avut ocazia asta. De exemplu, ia uitați, aici am o lampă, asta se vede deja despre ce este vorba. Iar restul o să vedeți în videoul următor. Așa că abia aștept să prezint produsele și să vedeți despre ce este vorba. Thank you.
Thank you.